Bine ați venit în călătoria noastră pe tărâmul enigmatic al Anunnaki, un subiect care i-a fascinat pe savanți și entuziaști deopotrivă timp de decenii. În acest videoclip vom explora miturile antice, teoriile moderne și misterul din jurul acestor ființe evazive. Anunnaki sunt un grup de zeități din vechile culturi mesopotamiene, în special în mitologiile babiloniene și sumeriene. Termenul Anunnaki este adesea tradus ca cei care au venit din ceruri, sugerând originile lor cerești și natura divină. Se credea că sunt zei puternici care au modelat cursul istoriei și civilizației umane. Potrivit textelor antice, cum ar fi mitul creației babiloniene, Enuma Elish, Anunnaki au jucat un rol crucial în crearea Universului și a umanității însăși. Ei au fost înfățișați ca ființe cu cunoștințe și capacități imense, deținând tehnologii avansate cu mult peste cea a oamenilor. Unul dintre cele mai interesante aspecte ale mitului Anunnaki este ideea astronauților antici sau a ființelor extraterestre care au vizitat Pământul în trecutul îndepărtat. Susținătorii acestei teorii sugerează că Anunnaki nu erau doar figuri mitice, ci ființe reale de pe o altă planetă care au interacționat cu primii oameni, influențând dezvoltarea și cultura lor. Controversatul autor Zecharia Sitchin a popularizat această interpretare în seria sa de cărți, susținând că Anunnaki era o rasă extraterestră de pe planeta Nibiru, care se presupune că are o orbită alungită care se intersectează cu orbita Pământului la fiecare câteva mii de ani. Potrivit lui Sitchin, Anunnaki au venit pe Pământ în căutarea aurului, de care aveau nevoie pentru a repara atmosfera planetei lor. Deși teoriile lui Sitchin au strâns atât aprecieri cât și critici, ele au stârnit un interes pentru teoria astronauților antici și interpretările alternative ale istoriei umane. Cu toate acestea, mulți savanți și oameni de știință rămân sceptici față de afirmațiile sale, invocând lipsa de dovezi concrete și inconsecvențele traducerilor sale din textele antice. Imaginea Anunnaki continuă să captiveze imaginația oamenilor din întreaga lume. Fie că sunt priviți ca zei antici, vizitatori extraterestri sau simboluri ale curiozității și ingeniozității umane, misterul care înconjoară Anunnaki ne amintește de adâncurile nemărginite ale imaginației noastre colective și de căutarea durabilă a cunoașterii și înțelegerii. Pe măsură ce ne gândim la semnificația acestor mituri și legende antice, ni se reamintește că adevărul se poate afla în cele din urmă, dincolo de limitele înțelegerii noastre actuale, așteptând să fie dezgropat de generațiile viitoare de exploratori și căutători de adevăr. Și cu asta încheiem explorarea Anunnaki, lăsându-vă cu mai multe întrebări decât răspunsuri, așa cum este adesea cazul cu misterele de această amploare. Vă mulțumim că v-ați alăturat nouă în această călătorie și, până data viitoare, continuați să întrebați, continuați să explorați și să continuați să căutați adevărul.